Salutare fanilor de Hit pe YouTube. Ruberii mei. Nu, iei cooler în pula mea. Și ai rezolvat-o bulciu. Ce zici de asta? Hai, lasă-o cu povestea asta, că am auzit o dată. Da, bă, că mergi 2 schimb. Doi. I-am dat. A, ies cu tu skip, gata. Iată pe dracu, mi-am pus colul în stânga sus să vadă cât, cum îi zice, câte secunde am. Și acum îi dau să văd dacă mă aud. Mă Păi aud. nu mai soare, băgoașor, pula mă ăsta. Ce pizda, mă, țin în fine. Hai, mă. Moarfă, te băgat? Da, m-a băgat. Haideți. Povestea. Dă ies, să-i dai skip. Casates. Bun. Pune-i la tu, mă, ureche. Pe acolo, la foc. O să găsesc cheia aia. Nu știu ce fac, nu? Da, mă. Cage key. Ha. Ba și benzină al dracu. Trebuie să fie pregătire, mă. Vezi că mergeți să puneți caprele și fără benzină. Fără foc. Păi știu eu ce. Păi da, merge, da. Am luat fără. Ați luat chiar de la cușcă? Da. Da. Dar să vin și eu cu fără. Hai, dracilor. Gata. Hai să împrăștie ca șobolanii acum. Gata, au dispărut. Vezi, mă, închei, pe aici era. Ai luat-o, mă? Aha. Vezi că tot acolo sunt cheiri. E bun. Ce are, mă, asta? Aia, mă piși pe tine. Uite, iar mi-a tăiat Ce curentul. prezent. Ați intrat în casă? Da, mă, Alfa, hai, Bă, ce faci? ia luați-mă toate astea de benzină și duceți-le acolo. Da, mă, chiar că, ha. Mai una acolo. Coca-Cola. Dun, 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 dun. Bă! Ah, hai și acum să ne arate. Hai că eu am luat medkit-ul, în caz de orice. Ia că du medkit-ul acolo, la Dă, foc. du medikit de acolo. Și mai ducem atâta. Fă Benzină. notă. Benzină și medikit, uite dracu muscă. Vii ureche să-mi ieși mie musca asta între buze. Aman. Tum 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 tărărăm. Tum tum tururum. Una, două, ăsta 3, 4, 5. Mai trebuie 5. una Hai șase. să le luăm și hai să le ducem toate 10. Deci da, 10 vin. Hai, Mai am eu una, mă duc acum spluc. Am una. mână. Și medikit. Dă-le și pe alea pe acolo. Oricum, cred că nu sunt 10, acum o să mai găsim până 11 până astea. Ei, Dar 4, ia dă-mă să iau 5. și eu funul ăsta, că poate Da, dau Așa este. poate dau de vreo mâță de aia mică. Mare, ureche tu ce ai luat acolo? Medikit. Bun. Ne mai trebuie 4 canistre. Mai aduc eu una Păi acum. da, dar trebuie să deschidem ușile. Aia, ce să facem? Păi nu are treabă ușirii. Asta, când le omori, are treabă cu noi. Păi da, dar plus asta, dă, e pe foc deja 8. Uite, am mai luat un medikit. A, uite, încă unul de benzină. Am luat de benzină. Păi și câtă benzină ne mai trebuia? Nu știu, 4, cu asta 3. 1, 2, 3, Bă, aia de 4, pe foc, 5, două. 6, 7, 8. Și cu aia de vitul 9 ne mai trebuie una. Nu, mă, de unde? Ce, mă?
făcut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, cu asta 8, ne mai trebuie 2. Mai două morții de matematică până la urmă. Ce mi-e una, ce mi-e Nu una. ne-a bătut. A, What's this? Uite mă, grau. Încă Ia. unul. Librărie. Reading room. Aia e horror. Ai, Am luat, hai că am mai luat un medkit. Finders keepers. am luat eu dracu chiar am luat toate kill-uri. Hai că am găsit gazolină. Cât ne mai trebuie? 1. Dacă ai mai luat tu pe asta, mai E prioară? 1. Gazolină. Uite că am luat și o cheie. What's this do? Camera de lectură. De la camera de lectură, de la și pe moalfă. Mai bine la luat. Camera de citit pe moalfă. Da. Hopa. Ia uite. Wow. Camera de mâncare. Uite că am mai găsit o gazolină. Ai mai găsit una? Aia e ultima. Și am găsit și o în care e o capră. Uite, dracu muscă. Dar am mai găsit o în care e o capră și un drac și o cheie. Dar le las acolo deocamdată. Nu mai știu pe unde să duc gazolina asta. Unde găsim, mă, Uite, gasolina? uite aici, Aveți- aici e capra, ureche. Într-o cameră de asta, mă, dracu deschisă. Dar zi, bă, cum dracu ies în casă. Zi unde iau gasolina, că ți arăt eu. Gata, am găsit. Pune niște camere de-astea, caută pe acolo, cu ușile închise. Sunt deblocate, dar ușile închise. Ca Am să, mai nu, murit. ca să nu iasă capra. Ei. Bă, ce prost sunt, am luat bateria și mi-a scăpat căprioara. Puh, căprioara. Te scrăcea, meti. Băi, mă, ziceam așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, FT7. 9. N-ai. Și cu asta după foc 10. Pe unde ne mai trebuie unul? A, păi mai e una pe foc? Si, Păi zi, draci, a așa. piece of shit. Păi, am zis și eu de 10 ori. Hai, mă, n-ai. Am mai găsit și un medikit. Căprioare ciulule. Da, mă, fonga în oraș, dăm pe Vai, ce m-a domnișoare. speriat dracu ăsta de gros. E, vrei, Am luat bă, căprioară. băgate cu măvat. Mai luat și voi niște căprioare, că eu am luat-o pe mea. Ia și pe mea. Eu și mă. Hai că uite, iau și o Ui, căprioară. Iau și o căprioară. Bambi! Am ierlit-o, hai. Bă, stați bă să duci un medikitul ăsta, că nu mai știu pe unde Uși. dracu o luam să mă duc în basement. Uite A, căprioară, urechi. aia e problema mare acum și la mine. Pe unde coboream? Ce am luat, mă? Arctic. Am luat Arctic, mă. Bă, unde coboram jos? Nu știu. Uite pe aici, urechi, unde dracu te-ai dus? Că am găsit. Ula calului. Vino în camera mare. De benzină. Las, că nu mai trebuie, avem. Avem 10? Duci. Nu. Ia și la asta de medkit și lasă Uite, căprioară și uite-o duci ca de acolo. cum ar ușa de centru. Hai, dracu, afară. Bă, vreau pe acolo că e mai rapid. Aici, aici, urechi, vino după mine. A, gata, acum știu, poți să pleci. Era în căprioară, ce până, eu mă plimb cu aștept pe voi. Bambi. Păi stai mă să Atunci- nu toți Păi și eu am căprioară. căprioară. Păi și eu n-am. Păi tu mai stai Păi în stai, cazul nu ăsta, cum- dacă tu n-ai căprioară, eu pun jocul pe pauză aici așa și mă duc să mă și piși. Na, Dacă nu sunt medkit și o să iau căprioară. Unde dracu mai găsesc eu până acum? Uite mă, căpriar. Ai luat voi? Și fă.
îi sta asta în calea mea și nu pot să vin. O morții-mă singură. Bă, dar te găsi să treci tu pe aici. Ai luat căprioara? Am luat căprioară, da. Am vrut să iau și eu pe acolo, pe jos. Și am dat de streanța asta în ușă. Lasă să trec. Hai ca cuvint, da, stai așa. Hai mai luat căprioară. Am Am luat. luat, da. Vin acum. Hai că bag eu pe a mea. Nu băga, mă. Bagă, bagă. Hai, bagă, de fapt. Pregătește. Pregătește benzină. Urechi, mai știu o benzină. Eu bag pe asta, marfă, pune căprioară. Tot așa. Hai marfă, ca chinezii. Băgați repede, că mai am și una. Gata, am pus-o. Bun. Hai, Tot așa. Băi, ia la muie, ia la muie. Am chiurit-o. Da. Gata, mă, fugiți. Ce zici, mă, că nu Nu e, merge mă, nu iar e. trecut pe prost? Nu e, mă ia, mă ia. Cum băga, mă? Te-a luat? Știi ce se uită la mine? Are ochii roșii, mă. Uite, mă, fugi cu mă ei, duc eu să iau medicine. Ana o cheamă, Ana will calm down. Ana, ca pe omaia. Unde mă duci, fă? Hai, lasă-mă jos. Ce tu medkit, mor? Am luat. Mă duc, mai vânezi o Oh, dar căprioară. nu mă mai lasă jos, roata. Puh. Uite, mă uit sub fusta ta. Are chiloți roșii. Hai, Pe bă. unde ești, bă, Robert? Păi nu mă vezi, mă? Unde, mă? Pe pereți, nu mă vezi? A, gata, te-am văzut. Nu te văzut, Adrian. E pe ultra ăsta mic. Uite, fără o motorină. Malfă. Bă, dar ticul l-ați deschis? Nu am eu Ce? cheie la atic. Hai să luăm toți. De ce ne-ai deschis? Hai că mă duc acum să deschid. Am uitat, dracu. Avem și noi mai multe căprioare. Și muista asta, Dana, nu vezi că m-a luat să mă omoare. Mă duc să caut căprioară. Vezi, Robert, eu că Găsit. e tablasă. Ia, caut una. Ce faci? Bă, ce m-a speriat tine, ureche. Deschis aticul. Da. Dar trebuie fân să iau acum să... Păi du-te, mă, fii atent. Ia căprioara, du-te la foc. Că tu și așa, cum nu mai ai ce să faci. Și faci culerile. Păi dacă nu s-a reglat singur. Aveam prea multe alea deschise și de-aia. Să bine acum. Uite pe Ana. Dar știi ce o să fac? Vreau să fac să le pun să le văd. Să intru în aplicație mereu. Am văzut pe dracu. Păi și tu, uite-te și tu, pe net. Ei, bă, atunci pe aici găsesc eu să văd cum fac să le văd, fără să intru pe aplicații. Păi pe unde sunteți, mă? Bă, mă, că caut. Uite căprioară. Stai că trebuie să găsești una. O să pe ureche cu căprioara. Uite pe Da, mă, satan. dar n-ați pus și pe benzină. Hai că am lăsat căprioara aici, punem benzină. Ce făcut voiam să căprioara? Ah. Am pus acolo. Bă, Da. păi și vine și mai ia una acum. Iar l-am dat de dracu. Nu, am făcut, am. Bă, Ce, mă, de nas stai, bă, în Robert. Stai că trebuie să găsești o căprioară. Vino cu mine. Ia uite un drac. Lasă, nu mai arde, nu. Că prăpădești și ea degeaba. Da, stai cu mine, am încărcat-o. Hai în casă să caut și o căprioară. Păi hai. Hai. Acum și te știu, nu știu. Că Uite tu, alta. uite alta. Haide. Unde Bă, mai dar s-a mergem? umplut de draci. Du-te pe altul. E tu bă, dracu.
Asta lui. Ia. Chiar mai să vin și eu să mai iau o caprioară. Library key. Asta era mult cu librărie. Bă, unde e, mă? Pe jos cred că am eu chei. Ce chei am, ăia? Am reading room, breakfast room, attic cage. Pe attic l-am desfăcut. Și nu mai știu pe jos. Și pe jos l-am desfăcut din ele. Ia uite, ia ajută pe dracu. Bă, da, mai lasă-mă. Uzi, pleacă de acolo. Că și mâna. Hai pe sus, Roberto. Nu e, mă, nu mă duc pe sus. Pe aici pe jos să fie. Dar să muiște ăștia. Bă, e jocul de pe sus, a. Bă, mai am FOV-ul mare? Mai am. Unde să cum mai să văd caprioare? Aici mi dau pe drumul. Bă, și dacă dai drumul la căprioară, dacă dai acum drumul cu G? Reînvie? Nu, alt drac. Uite, alt drac. Bă, sunt conjurate, draci. Că de-aia am murit și eu, că m-au prins dracii. Data trecută. Pula mea. Mor, mă, putuți. Morf, am găsit o capră. Stai că dracu. În jos. E, nu știu pe unde Unde? sunt. Dar fug după ea. Da. A luat-o, o ia spre basement. Hai că sperăm. Uite, uite, uite. Arde-o. Stai, fac. Hai că am luat-o, am luat-o. Ureche! Ce-ai făcut? Ce? Nimic. Păi și de ce te-ai enervat, Ana? De proastă. Hai că pun benzină. Bagă că venim. Bă, până la jumătate nu cred că vine dacă stăm fix aici. Yes. Pregătiți benzina. Că după aia bag eu. Gata, am pus căprioara. Ureche, ia benzina. Hai că am luat eu. Lasă că și l-am moară. Pune-o, pune-o. Bă, Hai că pune ureche. ureche, nu mai pune și tu. Am pierdut-o. Am pierdut. Gata. Bă, uite. Dă să Hai, bagi și eu pune-i căprioară. Gata. Bă, să pune unul. Bagă motorină, moară. Bagă. M-a luat băgare pula mea. Te vine acum. Hai că vine acum. A, te-ai dus cu tu? Da. Stai așa, să pun capăt la episod.